Mai să nu cazi. Nu trebuia să zic. Ești ok? Bun, mai departe. Dar cred că e ultima tură, că Ce? te-au depășit unul. Sau... S-au schimbat fanii, 326, Willy to the end, bine, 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 bine. Fabian Gandila a încheiat conductul, pentru că Pro Cycling Driver Team DCB este cu 328, a câștigat Românul la Casa Bobi și Hai, dă loc! Unii se grăbesc la finish. Ok, dar Norbe ce are? Ce iritat să sună.